Felicitări studenților grupei 144, ei coboară deja prin partea dreaptă și vă fac loc. Să vă vedem. Grupa 145. E bine, e bine. Cunecheru Maria Gabriela. Au venit și cu galerii. Dorin Alexandra Ioana. Gheorghescu Ionuț Alin. Ioncea Maria Gabriela. Ionescu Alexandru Teotim. Ionescu Florin Marius. Ionescu Teodora Antonela. Ioniță Ionuț Iulian. Ioniță Valentin Pavel. Iordache Andreea Daniela. Iordache Marius Andrei. Uitați-vă la el, are emoții, dă lacrimile. O fi de la bun? Iordache Ana Maria. Irimia Flavia Maria. Sărbătoare mare la voi de Sfânta Maria. Ivan Alina Constantina. Sper să nu greșesc. Giaca Chira Camelia. Mai aproape. Am pus un miel la crescut. Lungu Andreea. Iar grupa 145 este încheiată de domnul Țepure Ștefan Teodor. Sau nu? Nu e chiar. Bun, ei sunt toți de la grupa 145. Poftiți aici pe centrul scenei. Foarte frumos, băieții. Arătați diplomele, zâmbiți. Felicitări studenților grupei 145.